În urmă cu 5 ani, Silvia Matei și-a transformat casa în padoc pentru animalele abandonate. Aici adăpostește peste 180 de căței și pisici. Face însă eforturi foarte mari pentru a le asigura hrana zilnică, dar și tratamentele medicale atunci când se îmbolnăvesc. Hrana este foarte greu. Este enorm de greu. Ne trebuie în jur de 120-130 de ron pe zi pentru mâncare. Ne mai trebuie și vaccinuri și tratamentele alți căței pe care lumea îi abandonează pentru că sunt bolnavi, alții găsim, mai ales acum în perioada iernii, în zăpadă, foarte, foarte răciți și trebuie un ajutor. Noi nu avem niciun sponsor, sunt doar câțiva oameni de bine care ajută constant, dar mereu aceiași oameni. Gestul Silviei Matei a impresionat pe membrii asociației Iași Învață, care au aflat de problemele de la padoc de pe un site de socializare. Astfel, aceștia s-au mobilizat rapid și au demarat o campanie de strângere de hrană pentru micile patrupede. Asociația Iași Învață a organizat o mică acțiune. Timp de o săptămână îi așteptăm pe toți ieșenii să vină să doneze aici câte un sac de mâncare pentru câini sau pentru pisici, fiecare după posibilitatea sa. La cabinetul veterinar, unde a avut loc acțiunea, l-am găsit și pe George, un tânăr care iubește animalele și care a răspuns prompt solicitării. Am adus niște saci de mâncare. Ne-am lipsit, nu știu, cred că vreo 50 de lei. Și am luat 3 saci de mâncare pentru căței de la padoc. Timp de o săptămână, cei care vor să dau mână de ajutor pot merge la cabinetul veterinar de pe bulevardul Nicolae Iorga 12A pentru a lăsa saci cu mâncare pentru cele 180 de animale de la padoc.